pregătirea pentru copii. Cum a fost Christmasul? Bine. Foarte bun. Ați primit cadou, da? Da. Ok. By the way, Domnul Iisus nu s-a născut pe 25 decembrie, dar e frumos să ne amintim de nașterea Lui. Acum să vă spun povestirea. Este despre un băiat, numele lui este Mark, și avea cam 12 ani, poate mai mult. Locuia în the countryside, undeva mai la țară, la o fermă, și a primit de Crăciun, de la unchiul lui, pentru că era și ziua lui de naștere, a primit $100. Cei mai mulți bani pe care el i-a avut vreodată în viața lui. Niciodată n-a pusese atât de mulți bani. Și acum se gândea ce să facă cu ei și erau o mulțime de lucruri pe care voia să le cumpere. Și avea un catalog, you know, o revistă cu tot felul de lucruri pentru copii și a însemnat acolo ce vrea să-și cumpere. And filled up, a completat orderul și a spus la părinți, eu am să mă duc la poștă să pun orderul pentru ce își dorea să-și cumpere. Poșta era foarte aproape, afară era zăpadă și a mers prin zăpadă și și-a dat seama că s-a pierdut, he got lost. Și atunci a văzut o căsuță mică și a zis, mă duc acolo, bat la ușă și am să întreb unde este drumul spre poștă. Când a bătut la ușă, ce credeți? Un băiețel palid și slab i-a deschis ușa și a zis, tu ești un înger, te-a trimis Dumnezeu? Și a zis, de ce? Uite, părinții mei sunt foarte bolnavi, sunt în pat și mai am 3 frățiori micuți, dintre care unul este un bebeluș. În casă este frig, nu avem mâncare, nu avem nimic. Atunci, ce credeți voi că a făcut Marc? I-a dat bani. Marc a simțit banii în buzunar și a zis, ok, ce pot să fac pentru voi? A pus caii la căruță, că acolo așa mergeau ei, a mers până la magazin și a întrebat acolo să-i spună ce poate să cumpere. A mers acolo și a cumpărat de mâncare pentru familie, a cumpărat niște lemne, a cumpărat medicamente pentru părinți și s-a întors și le-a dat, a făcut focul și pe urmă a dat medicamentele, s-a dus acasă la părinți și a spus, uite care e situația, acolo o familie bolnavă. Și părinții imediat s-au dus și au ajutat. După un timp, tatălui a întrebat, dar ce se întâmplă cu orderul tău? Nu a mai venit? Tată, nu l-ai pus la poștă, ai pus adresa corectă? Tată, eu am trimis orderul meu acolo sus. Știți că spune, dacă facem bine, ne strângem o comoară în cer. Acum spuneți-mi, a făcut Marc un sacrificiu? Da. Mai știți voi de cineva care a făcut un sacrificiu și mai mare? Iisus și că Domnul. Ia, Iisus este Domnul. El a făcut un sacrificiu pentru noi, cel mai mare care s-a făcut vreodată. Și-a dat chiar viața și trupul lui, pe care îl va păstra în veșnicie, va avea un trup ca al nostru. Vedeți voi masa aceasta? Masa aceasta este în amintirea sacrificiului făcut de Iisus. Când noi greșim și ne pare rău, Iisus merge cu mâinile lui străpunse și le arată tatălui și spune, Tată, eu m-am jertfit și pentru el, pentru Chris și pentru Michel și s-a jertfit pentru noi toți. Deci să ne aducem aminte că el ne-a iubit foarte mult și că trebuie să-l ascultăm și noi din iubire. Vă mulțumesc frumos!